Da. Bună și bine ne-am reîntâlnit. Mai răuț că e mai drăguț. Da, măcar sunt tot aici. Astăzi, pentru că mi-ați cerut de atâtea ori, o să vă arăt rutina mea de curățare a feței. Tot, nu știu, îmi dați comentarii, mesaje în privat, că vă place tenul meu, că bla, chestii de astea, că e de wow, e... Nu e wow, tenul meu are... Deci eu am un ten uscat, în primul rând, predispus totuși la câteva erupții, now and then, câteva coșuri din astea și, în general, coșurile mele sunt sub piele, nu sunt genul acela care se exteriorizează, ci, da, îs de alea de dor ca naiba și nu pot să scoți nimic, nu pot să scap de ele, trebuie doar să aștept să treacă de la mama natură. Și, de obicei, astea îmi lasă și niște semne destul de puternice și care rămân pentru o perioadă destul de mare. Adică eu încă am semne de acum 2-3 ani când aveam o problemă ceva mai mare, ci drept în ceea ce privește acneea. Între timp mi-am făcut o rutină de curățare, de îngrijire și este așa, oarecum sub control. Cred că v-am mai spus până acum, acneea mea a fost de natură infecțioasă, ca să zicem așa, adică aveam, o colonizase o ceva pe fața mea. Aveam musafiri. Dar cu tratament am reușit să scap și de asta. Și acum, na, veșnicile coșuri pe care mai are o fată pe aici, pe acolo. În primul și în primul rând vreau să vă zic că pe lângă rutina de îngrijire, ca să aveți o față și un ten curat, este foarte, foarte important să aveți o alimentație sănătoasă, cu cât mai puține lucruri procesate, după cum v-am mai spus și într-un clip acum un an, cred că a fost printre primele mele clipuri, este despre cum să scap de acnee și o să vi-l las jos în barea de descriere, pentru că acele sfaturi încă se pliază și pe situația de azi, adică încă sunt pe bune și sunt ok. Da, deci să aveți o alimentație sănătoasă cu cât mai puține lucruri procesate și să beți foarte multe lichide și prin lichide nu mă refer la cafea, deși o cafea, două două cafele sunt numai bune într-o zi datorită cantității de antioxidanți și chestii genul ăsta care vă ajută să nu mai îmbătrâniți, să nu ajungeți ca niște stafi de apă. Mă refeream la apă, că trebuie să beți foarte multă apă, mă rog, nu foarte multă, să nu faceți nici intoxicați cu apă, să nu beți 10 litri de apă într-o zi, dar 2 litri de apă ca să cureți toxinele din corpul vostru sau alte chestii de genul, ce să mai zic. Iar în ceea ce privește rutina mea de îngrijire a tenului, în timpul serii, întotdeauna, dar întotdeauna mă demachez. Și nu, asta este, cred că, singurul lucru pe care îl fac zilnic. Every single fucking day, fiindcă am rămas cu niște sechele de la problema cu acneea și mă demachez în fiecare zi. Și mie îmi place să folosesc apă micelară pentru demachiere. În momentul de față o folosesc pe aceasta de la Bioderma, albastră, pentru ten uscat, ca a meu. Am folosit-o și pe cea roz, la fel de bună. Asta mi se pare, sincer, mai bună. Mi se pare că e și ușor, ușor hidratant, deși e mult spus lucrul ăsta. Dar pentru tenul meu este mai potrivit această albastră. Mă demachez, mă șterg cu cotonete. Personal, îmi plac astea din Lidl, că sunt mai mari. Și gen, de două ori cât cotonetele le-au obișnuite. Și mă demachez, mă șterg pe față, având grijă să nu frec totuși foarte tare, pentru că nu e bine pentru față să frecați la ea, să apar riduri și venișoare din alea sparte. Mă spăl cu apă micelară pe față până în momentul în care cotoneta este curată. Asta e foarte important să rețineți. Că dacă vouă vi se pare că s-a dus tot machiajul, dar cotoneta, ultima cotonetă este încă murdară, cel mai probabil încă mai aveți murdărie pe față. Deci, mai luați o cotonetă, mai luați niște apă micelară și mai puneți odată. De asemenea, următorul pas este să mă clătesc cu veșnica apă pe față, pentru că nu am auzit și eu nu știu exact care este faza, am auzit că nu este bine să lași apă micelară pe față, chiar dacă ea spune că nu necesită clătire, nu este bine să o lași pe față pentru că, nu știu, acționează la nivelul feței și, prin urmare, eu o clătesc cu apă. În schimb, apa din București mi se pare că este aproape, nu știu, un biohazard ceva pe acolo și prefer să nu mă ating de ea, iar pe față pun apă plată. Mă clătesc cu apă plată și din nou cu cotonete din astea. Și cam asta ar fi rutina mea de curățare, pentru că eu nu am un ten gras, un ten mult sebum,
care se secrete cantități enorme de sebum, nu prea am nevoie să controlez secreția asta de sebum și prin urmare nu folosesc geluri de curățare super fancy schmancy, deși am folosit o perioadă gelul acela de curățare de la Aven pe vremea când aveam acne mai puternică și era destul de bun, dar usca foarte tare fața și eu nu am nevoie de așa ceva. Bun, după partea cu demachierea, urmează, bineînțeles, hidratarea pielii, pentru că ăsta este punctul meu forte, pentru că asta e ceea ce am eu nevoie. Și în cazul ăsta am două produse pe care le folosesc, și anume întotdeauna folosesc un ser de hidratare, în momentul de față folosind serul acesta de la The Ordinary, cu ceva marin hialuronic, și, nu știu, e vegan, că tot mă luați într-un alt clip cu veganismul, că unii sunt de acord, este vegan. Deci, din punctul ăsta de vedere, eu sunt de acord cu veganismul la produsele cosmetice. Nu are neapărat el treaba asta, că să-ți hidrateze părul, să-ți hidrateze tenul, dar mi se pare că ajută la absorpția mult mai rapidă și mai bună a cremei pe care o vei pune în următorul pas. Și următorul pas, în cazul meu, crema, eu folosesc o cremă foarte grasă, se aseamănă cu un fund, zic. Se aseamănă cu un, da, vin numai cuvinte din astea bizare, se aseamănă cu un unt de corp, nu știu, mi se pare la consistență, da, că este cam ca untul ăla de corp de la The Body Shop. Și deși acum poate nu se mai vede foarte bine de pe etichetă, pentru că am folosit-o de 2 luni, o tot folosesc numai pe ea. În momentul de față folosesc această cremă de la Gerocosen. Este o cremă pentru ten, cremă hidratantă pentru ten uscat. Din ce mai pot eu să citesc pe aici? E cu miere și cu aloe vera și cu încă un ulei de măsline sau ceva. Este foarte hidratantă și am folosit-o o perioadă fără serum înainte. Și tot hidratat destul de bine, și dar de când folosesc și serumul înainte să o aplic, mi se pare că intră foarte bine în piele și nu mai am probleme cu acele porțiuni de față descoamată, dacă știi, dacă aveți ten uscat, probabil știți la ce mă refer, că uneori te trezești, cu un special în zona asta nasului, unde pielea e puțin mai subțire, te trezești că ai porțiuni de piele descoamate, dar care nu se duc, care au nevoie de o exfoliere din asta super puternică. Ceea ce mai simt nevoia să vă menționez, deși nu am spus efectiv în clip, este faptul că această cremă o recomand în principiu celor cu piele uscată și care nu este deja predispusă la, la acne, la coșuri. Întrucât, deși ingredientele sunt cât de cât curate, nu conține parabeni sau parafine, sunt câteva ingrediente comedogenice într-o anumită măsură. În cazul în care aveți nevoie de o listă, vă las din nou în bara de descrieri. Și din cauza asta eu nu v-aș recomanda o vouă celor care sunteți predispuși la a face coșuri, pentru că le vă fac porii și mai înfundați. În schimb, pentru cei cu ten uscat, mi se pare o cremă chiar super, super bună și firma este, din câte știu eu, românească, deci destul de ok să susținem și noi firmele astea ale noastre. Și ce să vă mai zic în legătură cu asta, în afară de faptul că a costat 15 lei și ei din magazinul Kaufland sau din Cora sau de pe unde vă faceți voi cumpărăturile. Deci, chiar vă recomand cu drag dacă sunteți cu ten foarte uscat. Da, și cam asta este rutina mea zilnică. În zilele în care am și acne, am și câte un coș pe aici pe acolo, eu adopt o variantă destul de veche. Adică, dacă am o erupție, adică mai multe coșuri, și sunt și aproape de piele, nu sunt din alea sub piele, folosesc erifluid, deși, un mare semn de exclamare, acesta este un produs care are antibiotic în el, are eritromicină în el, deci s-ar putea să nu vă priască. Nu, sfatul meu, deși eu vi-l arăt în momentul de față, este să nu-l folosiți decât dacă aveți recomandarea unui medic. Sau dacă ați mai folosit și știți deja lucrul ăsta. Și este mai mult pentru infecții bacteriene, nivelul feței. Dar în cazul în care am pur și simplu câte un coș răsărit pe aici pe acolo și vreau să îl fac să dispară mai repede, adopt o metodă
de-a mamei mele, din tinerețile ei, pe care, nu știu, care a rămas cu mine de atunci. V-am spus, pe vremea când scriam ceva mai des pe blog și nu din an în Paște, v-am spus despre el, am făcut un articol. Este vorba despre, bineînțeles, El Cutaden. Dacă voi n-ați auzit de el, nu știu, înseamnă că sunteți fii foarte tineri, adică mamele voastre sunt foarte, foarte tinere sau, nu știu, alt motiv. Pentru că, pe oricine am întrebat, ăsta era veșnicul. Veșnicul potriva coșurilor, cremă protectoare îi zice. Și are o consistență din asta albă, super grețoasă, așa, de fel. Ah! Bine, că l-am scos acum. Da, o să-l șterg. Dar partea bună este că te ajută într-adevăr la diminuarea coșurilor. Nu le face să dispară peste noapte, dar ajută la micșorarea lor. De asemenea, pentru că știm foarte bine că este important și importantă și exfolierea pentru un ten frumos, eu sunt genul care nu agrează scraburile și exfolianții aceia mecanici, adică cei care au efectiv zgrumțuri de, nu știu, zahăr, chestii grunjoase în ei. Mie mi se pare că mai rău fac pielii, că o traumatizează oarecum și prefer să nu mă apropii de ei, dar în schimb folosesc un peeling chimic și unul foarte blând pe deasupra și este tot acesta, tot de la The Ordinary, cu AH și BH, și mi se pare că e foarte bun pentru piele și foarte finuț. Nu este genul ăla care îl pui și după aia, știi cum sunt în marile clinici și așa, în care după aia îți dezcojește toată pielea așa și... Nu, el e fin, e ok, singura problemă este că dacă îl pui pe piele și îl lași 10 minute, că atâta se lasă, în momentul în care îl clătești, te mănâncă, știi, usturi și oarecum te doare. Dar mă gândesc că poate asta este și efectul lui, adică asta trebuie să facă, nu? Dacă l-ați folosit, ziceți-mi și mie dacă este normal să fac așa, pentru că dacă nu e normal, mi-aș dori să știu. Bun. De asemenea, mai folosesc ișcolul de două ori pe săptămână, cred. Acela, deci ăsta, peeling-ul chimic, îl folosesc o dată pe săptămână. Dar de două, trei ori pe săptămână sau pur și simplu când am chef să mă relaxez, îmi fac și o mască. Pentru hidratare, preferata mea este aceasta de la Jaya, pe care cred că v-am mai arătat-o și într-un clip cu ce-mi iau în geanta de bagaj, în bagaj sau pe acolo, pe undeva. Este o mască regeneratoare cu acid hialuronic și îmi place pentru că nu trebuie să o curez după de pe față, adică șterge excesul după ce ai așteptat 15 minute 20, șterge excesul și poți să te culci liniștit. Nu-mi plac măștile la care trebuie să te duci la chiuveta de la baie să te freci foarte mult pe față cu apă ca să dispară. Nu agrezi deloc genul ăla de măști. Și cam asta ar fi. Uneori mai folosesc, mor după măștile peel-off, deci îmi place senzația aia, e super tare. Și la capitolul măști peel-off le folosesc de obicei pe cele de la Seven Heaven. Momentan nu am una la dispoziție, dar o să vă inserez pe aici vreo poză cu ea, cu ele, că sunt mai multe, că folosesc mai multe, iar recent. Uneori mai folosesc și măști pe bază de argilă, dar foarte rar, pentru că v-am spus, alea sunt mai mult pentru tenul gras, iar eu am ten uscat. Dar, din nou, dacă vreți, încercați o mască destul de interesantă, încercați-o pe aceasta. Bă, fraților, deci miroase, îmi venea să o mănânc cu lingurița. Nu știu cum puteți să vă abțineți de la așa ceva, miroase a cacao, dar ciocolata, boai, de capul meu, e bună. Și da, e și bună pentru ten. Ți-l lasă moale așa după. Cam asta ar fi rutina mea de îngrijire a tenului. Am încercat să nu o fac exagerat de lungă, pentru că nu vreau să vă plictisesc. Nu uitați să aveți grijă de voi pe ansamblu, cu alimentația, cu apa, cu mișcarea, pentru că și asta este foarte important. Să folosiți cremă cu protecție solară când ieșiți afară ca să nu vă îmbătrânească pielea, chiar și pe timp de iarnă, pentru că razele UV, chiar dacă au o perioadă mai scurtă în care sunt prezente, tot sunt prezente și dacă le puneți pe fața voastră, adică dacă vă ating fața, dacă vă
așa, duce la îmbătrânire prematură și știm cu toții că nu vrem așa ceva. Și cam asta a fost tot pentru ziua de azi și ne vedem cu bine și într-un clip următor. Iar dacă vreți să știți ce port pe buze, este rujul de la Pupa Milano. I'm glamorous. Vi-l las jos în bara de descrieri. Asta așa, cazul în care mă întrebați, pentru că este un ruj care iese un pic în evidență și mă aștept la câteva comentarii. Și de asemenea, dacă vreți, puteți să mă urmăriți pe Instagram. O să vă las tot jos în bara de descrieri. Acolo am în această perioadă Halloween-ischetică, sau cum s-o numi, cum să-i zicem. Am câteva poze destul de interesante pe care vreau să le împărtășesc cu voi. Deci ne vedem acolo și până atunci ne vedem data viitoare. Pa, pa! Apare aici? Nu apar nicăieri. În afară din spatele meu, acolo apari. Nu vrei să mai... Mai... Hai bine, piesă. Piesă, ieri. Arată bine? Îl vede obra mea, cred că. I don't care!